Salutare tuturor, eu sunt fratele vostru Nopor și bine v-am regăsit la o hartă nouă de o chestionță. Oh my gosh. Bam. La o nouă chestie de parcurs. Bam! Hai mă, frate. Suntem pe o mapă nouă de parcurs. Evident. Pe crafting and view leading, evident. Pe noul nostru joc, ca altfel cum nu. Și bam. Dacă vă întrebați ce face butonul ăsta, ei bine, dacă îl apăsăm ne omoară și ne dă instant. Și ne dă instant aici. La ăsta verde. Nu te poți tu de aici. Nu te poți tu de să mă omor. Pentru că îmi place să omor lumea. Săbălanul! Ia de Bă, nu m-a lovit tu pe mine! Hai de căuta, hai să nu ne lovim. Facem arte de parcurs, prostovanule. Nu mai zi asta pe videoclipul meu. Nu e numai al tău, este al meu, prostovan. Rafi, nu mai zi. Please. Suntem aici pe o hartă de parcurs, dacă nu v-am zis. Dacă v-am zis, vă mai zic o dată. Suntem aici pe o nouă hartă de parcurs împreună cu Rafaelo. Salutare! Uite, Rafael. Bă, cum te-ai dus atât de rapid acolo? Rafi, ia, strică-ți puțin sabia, o ai stricată? Dacă o ții așa, o repare înapoi, bro, ce șmecherei. Da. Ei, ia de spartul de aici, că sabia mea e cu mending, ia. Dar nu-i corect. Cum nu-i corect? Nu-i corect Pentru că asta, pentru că noi avem săbiți diferit. Ba nu, eu am cu Knowback 1. Eu am cu Knoll Black Stop. Oi, mai bună a ta. Hai mă, dar nu știu să apăs Shift. Da. Și în plus, ai murit. Am mai murit încă o dată. Am murit de 2 ori. Am murit de 3 ori. Am murit de 4 ori. Am butonul ăsta care ne poate omorî efectiv instant. Bam! Hai, vreau să terminăm până mâine parcursul ăsta. Hai mă, frate, dar nu există așa ceva. Rafi, eu am observat ceva. Dar mai întâi trebuie să trecem de gardul ăla. Dispar din fața mea. Lasă-mă! Dar vreau să fac Lasă-mă! Oh, ce v-am zis? Sunt regele parcurului. Nu mă omoră, please. Poate ești tu regele parcurului. Tu ești neregele parcurului. Sunt regele parcurului, dacă tu tristești pentru că vrei să mor. Oh my god, la limită. La limite, prostovan. Hai că mai avem. Mai avem chiar puțin. Oh my gosh. Dar ți-am ales de greu sus. Ai ales tu pe normal. Normal? Da, ai ales pe normal. Bine, da, min. Ba nu chiar deloc. Faza este că putem sparge. Că te măcăresc. De ce se aud monstri? Hai! Că mai am până la checkpoint, mai am puțin. Bam! Bă, nu-i corect. Bun, checkpoint-ul! Bam, bun. Da, eu te urmăresc. Ok. Și ce dacă? Avem checkpoint-ul, bam. Ia să vedem, ne putem crafta ceva? Ia de să intrăm în crafting table, dar nu putem. Bun! Mama, aici ai săritura de... Bro! Bine, mă! Rapid să mi se pare mie.
Nu suntem foarte rapizi, că n-am activat auto-jump-ul. Dar eu vreau să fim super rapid, că dacă nu, eu pe aici nu pot să mai fac parcurul. Cum adică, mă, te descurci de minune? Bine, să mor căcatul ăsta. Rafael, nu mai vorbi așa, că dacă nu ștergem videoclipul și acesta va fi ultimul videoclip cu domnul YouTuber Rafael. Ai înțeles? Dar tu trișezi, mă, tu trișezi. Ba nu trișez. YouTuber... Cum de tu te pricepi la toate, mă? Mă pricep pentru că mă pricep la parcurs. Bă, da! Eu v-am zis că sunt regele parcurului. Bă, eu v-am zis sau nu? Pentru asta merităm Zimnopor, nu numele adevărat, ok? Bam! Oh my god, avem două gesturi aici. Într-unul avem 8 Ender Pearl-uri și într-unul avem... Bă, nu-i corect, mă! 8 Ender Pearl-uri. Cred că asta este răsplata mea că am ajuns până aici. Îți mulțumesc. Dar nu-i corect! Cum nu e corect? Eu mă pricep la parcurs! Nu! Nu vreau să mă teleportez, că poate mă teleportez undeva greșit. Știți ce zic. Ce este? Nu sunt eu rău. Ba nu, Rafael. Vezi că nu te mai primesc niciodată în videoclipurile mele dacă ești așa. Bine, eu, dacă nu te bat în fiecare zi pe mapa. Rafael! Nu mai vorbi de chestiile astea, poți să vorbești de chestiile astea? Cu mine! Dar poți să faci asta, că tot nu mă primește. Ba da, pe mine cum m-a primit? Sasar! Nu m-a primit. Sasar pentru că eram... Ba da, o să te primească. Nu-mi plăcea speed-ul și boost-ul, așa că l-am schimbat. Super jump. Cum adică? Noob super 200 jumps. Nopor. Ia-te, prieten. În fiecare zi, când fac aici parcurul, mă duc acolo, fac parcurs pe ușă. Mă, da, nu se poate, adică... Mă duc. Bă, mapa asta e extraordinar. Extraordinar. Bă, eu sunt o cioară și nu mă pricep deloc la parcurile astea. Nebune. Bam! Handicapații de nu. De ce pe mine nu mă primește să... Mă, dar nu se poate, mă. Hai. Pe mine nu mă primește să distrug. Ce? Pentru că tu ești pe adventure mode. Da, păi vreau și eu. Că nu-i corect. Trebuie să fim amândoi. Rafi, nu știu cum să zic, dar eu mă plimb pe aici, adică... Uite, n-ai voie să te plimbi, ai voie să faci mai parcurul, n-ai voie să... O, ba da, am voie. Ba nu. Da. Dacă te plimbi, n-ai primești surpriză la parcurs. În fine... Parcurs! Și nu mai dau abonații like la tine. Nu, abonaților. Abonații mei dau întotdeauna like la mine pentru că abonații mei mă plac. Chiar și dacă nu termin un amărât de parcurs, abonații mei tot mă plac.
Da, oameni buni, și cam aceasta a fost prima parte din parcur versus Rafael. Dacă vă mai plac episoadele de genul, nu uitați să cocoșați la butonul ăla de like, subscribe, clopoțel.